Bine v-am regăsit! Suntem la partea a doua a analizei care o facem asupra ceremoniei care a avut loc la Jocurile Olimpice din 2012 de la Londra. Episodul trecut, care vă rog să-l urmăriți ca să înțelegeți contextul și să nu mai fac această introducere prea lungă, a fost banat de YouTube, mi-a fost blocat de 4-5 ori, am încercat să-l pun și am fost constrâns să las doar introducerea ca să vă redirecționeze pe dumneavoastră spre Rumble. În descrierea acestui clip, în cazul în care YouTube și pe acesta mi-l va bana, mi-l va bloca, voi pune doar prima parte și de desubt voi pune linkul către contul meu de Rumble, unde veți găsi materialul complet. În cazul în care YouTube totuși de data aceasta va fi îngăduitor și va lăsa întreg materialul, deși mă îndoiesc că îl va lăsa, îl veți găsi pe YouTube. Dacă nu, veți găsi prima parte, iar în descriere și în primul comentariu veți găsi linkul către Rumble. Dați doar click pe el și vă duce la materialul complet de pe Rumble. Nu mai facem introducerea despre partea întâi, urmăriți partea întâi ca să înțelegeți contextul acestei părți a doua. Suntem așadar la partea a doua. Contextul este deja interesant. Am spus că mergem spre ce urmează după războiul din Israel. A fost pandemia în partea întâi, războiul din Israel. Și acum urmează partea a treia, episodul 3 din punctul lor de vedere, ceea ce au de gând să întreprindă pentru a aduce pe scenă pe Anticrist. Care sunt etapele până când va veni Anticrist? O să vedeți că semnul fiarei, dintr-o perspectivă subiectivă și poate nu foarte solidă, dar ne permitem să ne uităm la această acțiune, deoarece este foarte grăitoare. Avem căderea internetului, căderea rețelei de energie electrică și în momentul când revin aceste lucruri, vin direct cu semnul fiarei. Deoarece doar la urmă de tot, Anticrist vine să își guverneze deja sistemul fiarei. De aceea semnul este al fiarei și dacă este semnul fiarei, el poate fi activ și va putea să opereze ca semn al fiarei înainte să vină Anticristul, cel care va guverna capul al șaptelea, adică sistemul anticristic final. Așadar, uitați-vă și la această imagine, cât de limpede vorbește de la sine. Avem norul, hai să punem pe viteza de redare undeva la 2, cea mai mică viteză de redare, deoarece în această ediție, în această parte a doua, trebuie să fim extrem de atenți din nou. Deoarece această desfășurare este scurtă, dar sunt imagini, flash-uri de imagini scurte care cuprind mesaje, text, simboluri, care toate ne descriu care este agenda pentru mâine, pentru perioada următoare. Așadar, vedeți, avem aici norul, avem turnul Babel. În urmă de tot o să vedeți toate steagurile națiunilor aici, pentru că sunt așezate în această spirală. Dar este simbolul turnului Babel și avem chiar și norul deasupra, ca să nu fie o conspirație, să-mi spune cineva că e pură teoria conspirației, da? E pură teoria conspirației, căci chiar deasupra turnului Babel, unde vor fi toate steagurile și toate națiunile, avem norul, da? Ca să se împlinească versetul din Biblie care spune că Nimrod a ridicat cetatea până la nor, să ajungă până la cer, deasupra norilor. Iată, dar avem și norul aici, ca să fie totul perfect în această regie, ca să nu fie niciun dubiu pentru dumneavoastră că acesta este o ceremonie care transmite informații vitale despre planul și regia pentru viitor pe care le au aceste structuri ale fiarei, care pregătesc guvernarea fiarei și pregătesc apariția lui Anticrist. Și o să-l vedeți în final, probabil în episodul următor o să facă apariția lui Anticrist și ultimele detalii. Au și numit toată această ceremonie și mai ales partea de final, o să vă citesc data viitoare, un nou Ierusalim pentru toți. Toate aceste informații sunt foarte interesante. Dăm drumul la această ceremonie, deoarece vrem să vedem acum momentul în care pică energia electrică, pică internetul și ne uităm cu detalii. Da? Avem acest spectacol, am dat pe 2.025 aici viteza, pentru ca să se redea foarte încet, ca să puteți vedea și dumneavoastră. Deci avem norul aici deasupra.
Steagul britanic, o să vedeți și când vin celelalte steaguri aici, steagul britanic este cel mai înalt și v-am spus de ce, urmăriți episoadele anterioare să înțelegeți de ce Londra este în capul acestei operațiuni. Da, avem norul, avem oamenii. Bun, mergem mai departe, ne interesează momentul acesta. Și asta este etapa care urmează după războiul din Israel. Cât va fi între aceste etape, nu știu, dar iată cât de la virgulă este această regie. Uitați-vă aici, vă rog să fiți foarte, foarte atenți, pentru că sunt detalii fine care se pot vedea doar la cadre de viteză redusă. Acești stâlpi de înaltă tensiune, da, ele slujesc ca roluri în această ceremonie în diverse scopuri, dar de data aceasta s-a focalizat pe acești stâlpi care, din punctul meu de vedere, în această regie, în această ceremonie, în acest scop, sunt stâlpi de înaltă tensiune și avem aici niște lumini roșii care se desfășoară în vârfurile acestor stâlpi, în timp ce să vă uitați cu atenție pe această casă, unde avem și un fir aici foarte lung, care o să vedeți la ce slujește el mai încolo. O să vedeți că începe luminile din casă să pâlpâie. Casa umană, da? Casa umană. În spate vedeți aici turnul ăsta al Babelului, da? Copacul și am văzut așa. Uitați-vă cu atenție la vârfurile acestea, că nu o să apară mult timp. Apar niște scurt-circuituri, apare o furtună. Interesant că sunt roșii și dacă țineți minte, nu de mult a fost în România și în alte țări și în locuri unde n-a apărut niciodată această înroșire a cerului, care, după părerea unora, sunt experimente cu anumite frecvențe și așa mai departe. Nu intrăm pe această arie, că nu cunosc cât și cum, dar, cel puțin din punct de vedere al Bibliei, spune că vor fi semne în soare, în lună și arătări înfricoșătoare în cer, cerul roșu sau așa mai departe. Sunt semne care prevestesc anumite lucruri. În fine, deci uitați-vă la acești stâlpi, care momentan slujesc ca stâlpi, ce reacție au în vârful lor și ce se întâmplă cu curentul din această casă. Da? Observați? Acestea pleacă exact pe vârful acestui stâlp, ca și cum ar fi o furtună solară, o chestie electromagnetică, ceva anume, prăjește stâlpii de înaltă tensiune, prăjește structura electrică a lumii. Uitați-vă la luminile din această casă, cum pâlpâie, da? Da, a dispărut acest stâlp. V-am spus că dacă nu observați că slujesc pentru foarte puțin timp, după care, de asta m-am dat pe 0,25 cade ca să puteți observa chestia asta. Ele dispar și continuă aceste lumini. Nu ne putem da seama ce se întâmplă, este o furtună, dar înăuntru luminile se precipită, oamenii se adună, vedeți, oamenii se adună, o să rămână în întuneric total. Uitați cât de limpede pe vârful acelor stâlpi este această furtună, după părerea mea, uitați luminile cum fac din casă, acest scurt circuit, această prăjire a ardere a instalațiilor electrice de furnizare de energie electrice. Dacă va fi așa, nu știu, dar pentru mine este foarte grăitor aceste fulgeri, aceste furtuni, așa o să vedeți și în continuare detalii incredibile până unde merg aceste lucruri. Deci, odată ce avem probleme cu energia electrică, cu cine mai avem probleme? Imediat avem probleme cu internetul. Și o să vedeți că sub această căsuță se află un om foarte important. Da, vedeți, luminile se sting. Avem această pâlpăire a întregului sistem electric. Gata. S-a stat întuneric peste toată lumea. Oamenii se uită și așteaptă următoarea acțiune. Și acum vă rog să fiți foarte atenți. Am dat pe cadre puține pe secundă. Se ridică această casă. Avem un singur nene care are curent, care are lumină. Acest domn este fondatorul internetului, cel care a fondat www. Nu este la voia întâmplării omul acesta aici. Fiți foarte atenți ce urmează acum. Uitați aici în stânga. În stânga avem simbolul centului. O să și ne uităm, uitați aici, eu am căutat care este simbolul centului, să vedeți dumneavoastră. Simbolul pentru cent este un C tăiat cu o linie dreaptă, care sugește și la euro și la dolar, ca cent.
Da? Ce caută acolo acel cent în momentul când cade rețeaua electrică? Avem omul care a fondat internetul, o să vedem că mi-a scrie și aici că el a fondat internetul. Și avem aici un cent. Dați seama că dacă nu dăm pe cadre puține, ăsta ar fi dispărut în câteva fracțiuni de secundă. A uitat scrisă pe copertă, pe materiale care au folosit regia, centul, chiar centul. Observați mesajul foarte limpede care este transmis. Cade internetul, cade curentul, cade internetul și automat avem o problemă financiară globală. Centul, cea mai mică unitate, ne spunea și ChatGPT, l-am întrebat pe dânsul că știe bine, care este simbolul pentru cent. Și ne-a spus că cea mai mică unitate. Aici ne uităm data viitoare. Bun. Vedeți cât de puțin a apărut acest cent aici? De aceea sunt mesaje subliminale, sunt pentru inițiați, cei care cunosc din ierarhiile lor aceste lucruri. Aici s-a prezentat regia pentru viitor. Și o să vedeți în continuare detalii incredibile. Deci avem pe inventatorul internetului. Da? Vedeți aici jos ne scrie foarte limpede. Se pare că la momentul de față numai dânsul mai are curent. Încă un detaliu care vreau să-l observ. Uitați-vă pe această masă. Pe această masă este apă. Acum nu știu dacă plouă acolo în regie. Da? Adică niciun detaliu din acest aspect nu este la voia întâmplării. De ce avem apă pe această masă? Pentru că tocmai ați văzut mai devreme o furtună uriașă, da? Care a afectat stâlpii de înaltă tensiune. De aceea avem apă pe această masă. Strop de apă tipii de furtună. El se luptă să repare internetul, acum se luptă să dea drumul internetului, dar el este fondatorul internetului și o să vedeți că el este, de fapt, slujește să dea drumul curentului. Ce legătură este între fondatorul internetului și rețelele de electricitate? Vedem imediat. Da, acum luptă puternic după ce s-a luat curentul. Uitați-vă casa care era plină de lumină. Casa în care toate se redau. Casa este în întuneric. Observați, nu mai este nicio lumină. Este în întuneric total în casa aceasta. Aici pornesc niște fire care de la casa aceasta nu mai este alimentată cu curent. Deci se prevestește și s-a programat o pană de curent, cel mai probabil global. Uitați, toată lumea în acest relief este în întuneric. Doar el are lumină. Lucrează să repare internetul și curentul și vedeți că după ce le repară, ce scrie pe aceste tribune, o să vedeți imediat. Uitați acolo, casa este în întuneric. Acum sunt ceva flash-uri. A putea spune că începe să dea drumul instalațiilor de curent și să mai fac scurt-circuite. Uitați-vă aici, să vă uitați în zona aceasta imediat, că o să apară o flamă puternică și în momentul când curentul pleacă din nou. Da? Legătura între curent și internet este umbilicală, nu pot fi rupte aceste două. Deci același om se ocupă și de curent. Imediat apar niște flame aici și cade copertina de pe casa aceasta. Și apare ceva în stânga foarte interesant. Uitați-vă acum undeva aici apare... Da? Apare deja lumina. Acum dă el un enter. Uitați, ați observat? Flama de aici. Curentul, uitați, merge... cred că sunt... Stați puțin că imaginea mea peste ăsta. Aici. Aici este, vedeți, a plecat curentul de aici, ajunge în casa aceasta, coboară copertina aceasta care arată că casa nu mai are curent. Da, uitați flama care apare aici. Coboară copertina. Acum, vedeți, a ieșit și fum, nu știu dacă pornește internetul, iese fum. Deși omul se ocupă de internet, că este fondatorul internetului, dar iese fum, înseamnă că ne transmite de fapt alt mesaj, este o legătură umbilicală între curent și fum. Hai să pornesc înapoi camera. Și uitați-vă la imaginea aceasta, când revine curentul, for everyone. Și ce apare aici? QR code. Era nevoie? Observați, în momentul când curentul revine, casa aceasta nu va mai fi în întuneric, a revenit curentul și internetul, automat avem un nou regim în lumea aceasta.
în care banii vor fi probabil electronici, nu se va putea cumpăra sau vinde fără să ai marca, semnul acestei fiare care a coordonat toată regia. I-au dat QR codul aici, pentru că cu un QR cod acel poate sluji la orice fel de acțiune care necesită control. Da, de exemplu, pe timpul pandemiei aveai QR codul, puteai să circuli dacă dovedea că ai vaccinul. În acel QR cod se poate înregistra vaccin, se poate înregistra contul bancar, ID-ul digital, pașaportul, toate acele date, tot ce ține despre deci, pentru toți, sunt în acel QR cod. Deci așteptați-vă ca după ce va fi o pană globală de curent și revenirea și căderea internetului, nenea ăsta se va lupta să repare instalația, dar scopul a fost ca în final toți să aibă un QR cod. Asta apare o fracțiune de secundă aici, poate chiar mai mult, ca să vedeți cât de atent trebuie să urmăriți această regie, ca să puteți da seama ce au plănuit oamenii aceștia. Aici iese fum încă din instalații. Și acum câteva lucruri foarte importante și închei. O să vedeți ce apare niște scrisuri aici și doar două sunt tălmăcibile, doar două sunt inteligibile și le-am și căutat să vedem ce înseamnă. Unul este în limba rusă și unul este în limba malaiziană. Și o să vedeți că QR codul acesta va fi în două locuri. Pentru toți scrie acolo, toți și toate lucrurile și pe piele. Nu credeți că apare chestia asta? Ba da. Avea sens ca în toată ceremonia asta să apară pentru toți codul de bară și după aia doar două cuvinte? În două limbi diferite? Hai să ne uităm. This is for everyone. Nu se mai vede codul QR, observați? Dar l-ați văzut adineaurea. Lumea este în întuneric pentru că pornește acum instalația. Uitați, încă pornesc instalațiile, dar sistemul financiar, sistemul de sănătate, sistemul de călătorii, totul va fi pe un QR cod, conform acestei ceremonii. Casa începe în sfârșit aici să prindă contur. Dăm foarte încet deoarece se va schimba cadrul și urmează niște scrisuri. Da, uitați, acesta este pentru toți și avem QR codul în final. Aici e o dată. Nu am putut să o traduc, aici e o dată. Nu știu ce, sunt niște 3 cifre, nu pot să-mi dau seama ce sunt. Da, avem din nou, uitați aici în dreapta turnul ăsta al Babelului cu oamenii. Împun casa, acum este într-o fuzionare din aceasta și de internet și de curent, începe acum să pornească. Acum vă rog să fiți foarte, foarte atenți. Doar din toate scrisurile care apar aici, doar două sunt inteligibile. Și o să le vedeți imediat care. Coxea. O să vedeți imediat. Coxea și Semoa. Hai să vedem, da? Deci Coxea. Bun. Semoa. Aici sus este Semoa. Dau foarte încet. Și se și întrepătrund una cu alta, da? Cred că am dat un pic prea repede. Sus este Semoa și Coxea. Mergeți să vedeți ce înseamnă Semoa. Coxea este în limba rusă. Înseamnă piele. Avem și confirmarea aici. Am întrebat ChatGPT, am întrebat inteligența artificială ce înseamnă aceste lucruri, care e mult mai bună ca Google. Din ce limbă provine cuvântul Coxea? Și a zis că cuvântul Coxea provine din limba rusă și înseamnă piele. Interesant. Ce înseamnă cuvântul Semoa? Cuvântul Semoa provine din limba indoneziană și este folosit pentru a exprima toate și toți. Spuneți-mi dumneavoastră dacă este teoria conspirației sau este o conspirație despre viitor, a ceea ce ne așteaptă. Deci avem căderea curentului, a internetului, revenirea curentului și a internetului cu cod QR pentru toată lumea, spune acolo. Pentru toată lumea. După aceea avem întrepătrunderea acestor două lucruri, singur ca să înțeleg de aici, Coxea și Semoa, unul în limba rusă, unul în limba indoneziană, se întrepătrund și Semoa înseamnă toți și toate și Coxea înseamnă piele. În traducerea care eu înțeleg este că acel cod QR va fi pus pe piele pentru toți oamenii și pentru toate lucrurile. Și iată că semnul fiarei a apărut la orizont și va juca rolul escatologic
spus de Dumnezeu de mii de ani înainte. Când dacă se poate vedea și mai limpede acest Coxea, dacă nu, poate mai dau un pic să vă convin că scrie Coxea și Semoa. Depinde care cadru pe secundă reușesc să-l... Uitați, da? Acesta este pentru toți și avem marele QR code aici. În momentul exact când vine curentul înapoi și internetul. Adică nu va mai fi decât sub controlul codului QR, care va fi... Se vede foarte limpede aici. Coxea, zona aceasta, uitați, Coxea, A, uitați A-ul aici, și Semoa. Se și întrepătrund cele două. Când oamenii aceștia fac o regie, ăștia sunt, cum spun eu, sunt genii. Totul are un înțeles. Dar aceasta mai cercetați dumneavoastră, care este limbajul dublu în ocultism și în structurile acestea masonice și oculte, ce înseamnă limbajul dublu și de ce aceste lucruri nu sunt la voia întâmplării, ci sunt o regie perfectă. Și uitați-vă acum imediat aici sus pe acest ecran, ulterior și jos, avem globul pământesc și cum începe să pornească pentru prima dată. Uitați câte scurt-circuite sunt, cât de mult se luptă să se aducă înapoi internetul și curentul la nivelul ăsta. Și aici o să apară un glob pământesc și din nou rețeaua. Aici sunt iar imagini fabuloase, dacă pot fi traduse. Nu stăm acum de toate. Dar uitați-vă aici, o să apară imediat globul pământesc. Aici avem conexiunile, vedeți tot felul de conexiuni între... un cod QR va rula ca vamă, ca pașaport, ca sănătate, ca vaccin, ca ce vreți dumneavoastră, a cumpăra, a vinde, finanțe, totul va fi acolo, ID, pașaport, bani, totul va fi într-un QR cod. Se pare după acest scenariu, care vor să îl implanteze pe piele. Și Apocalipsa numește marca fiarei. Păi este exact ca o marcă, știți că marca vine de la faptul că atunci când era luat rob la un stăpân, stăpânul îl marca pe rob cu o ștampilă să știe toată lumea că e a lui. No, dacă ei vor să pună pe mână sau pe frunte tuturor oamenilor, ca a spus pentru toți și pe piele, această marcă, este atât de limpede ce a văzut Ioan în profeție acum 2000 de ani, când și-am văzut semnul fiarei, da? Marca fiarei. Este practic un cod QR, cel mai probabil, impregnat, tatuat sau impregnat în piele. Și astfel tu ești deja sub un stăpân. Ești marcat pentru un alt stăpân, nu pentru Dumnezeu. Și spune, oricine a primit semnul fiarei va pieri împreună cu fiara și cu păcătoși. Iată aici globul pământesc. Uitați cum pleacă, să aprind luminile pe globul pământesc. Uitați-l aici și pe casa aceasta, să aprind luminile. Internetul se releagă toate conexiunile și avem în sfârșit noua lume. Lumea sub semnul fiarei, lumea sub guvernul fiarei. Mai urmează un scenariu 2, uitați globul pământesc și aici se încheie acest scenariu. A venit lumina, toată lumea are lumină, toată lumea fericită, semnul fiarei rulează, toate lucrurile merg bine. Mai avem încă, apare undeva, vedeți și aici, nenică ăsta aplaudă aici foarte cântat, toată lumea îl aplaudă că au fost în întuneric și acum el a adus soluția. Mai avem încă aici, o să vorbim data viitoare, o să vedeți, au numit sceneta acestei ceremonii un Ierusalim pentru toți oamenii, chiar un nou Ierusalim, spunea la un moment dat, cel care a făcut această regie. Noi așteptăm Ierusalimul de sus, Ierusalimul ceresc, se pare că ei așteaptă un Ierusalim din ăsta adus de Anticrist. Dar vom vorbi data viitoare despre aceste scene, chiar și vom ajunge până la sosirea în Aripatului. Da, uitați-l, vorbim data viitoare despre el. Și unde merge? Merge spre turnul Babel. Bun, deci avem dovada ce înseamnă Semoa, ce înseamnă Coxea, piele, pentru toți și toate, care este simbolul accent. A apărut acolo simbolul accent pe această clădire, în momentul când a picat internetul și curentul. Ați văzut stâlpii aceia de înaltă tensiune care aveau fulgerile acelea și scurt-circuitul în vârful lor. Așadar, aceasta este regia acestui ceremonii pentru viitor.
Dacă este o teorie a conspirației, desigur, poate fi o teorie a conspirației, poate fi subiectivă, dar noi știm că Satan conspiră împotriva noastră și nimic din regia acestei lumi nu este la voia întâmplării, toate duc spre un guvern al fiarei pe care însuși Anticrist va veni să-l guverneze. Așadar, semnul fiarei și din studiile asupra cărții Apocalipsa care le-am făcut, am pe canalul de YouTube, vă rog să mergeți dacă acesta nu va fi pe YouTube și doar pe Rumble, vă rog să mergeți pe canalul de YouTube, Burnete Gabriel. Am peste 100 de episoade în care am arătat linia escatologică limpede și clară, în care am spus că semnul fiare vine înainte să vină Anticrist, Anticrist vine doar la final. Am spus că statul Israel modern este fiara din pământ cu coarne ca de miel, care s-a înființat cu puterea fiarei din tâi, adică scaunul regal britanic, și am spus și în episodul anterior, sub scaunul lui Charles, care a fost încoronat, este piatra destinului, piatra lui Iacov. A fost încoronat ca un rege evreu, cu uleiuri de la Ierusalim, cu preparate după modelul biblic. Legătura dintre scaunul regal britanic și statul Israel modern, toată această mare amăgire care vă produc dumneavoastră astăzi, sunt de mult regizate și la vedere, trebuie doar să vă citiți Scriptura și să înțelegeți cum lucrează acești oameni în a conspira împotriva dumneavoastră, deoarece Satan vă vrea să vă pună pecetea, să fiți ai lui. Și Dumnezeu a spus, oricine primește semnul fiarei și se închină fiarei, va bea din potirul mâniei lui Dumnezeu, deoarece el s-a lepădat de Dumnezeu, s-a vândut. Așadar, dacă cumva nu mai ne auzim până atunci, după războiul din Israel, se pare că urmează o pană de curent globală, căderea internetului și în momentul când vor reveni, lumea va fi alta. Așadar, atunci fiți cu ochii în patru, deoarece semnul fiarei, acel cod QR, se pare că au de gând să-l implanteze pe coxea, pe piele. Pentru toți, SEMOA. Până data viitoare să aveți multă pace, ne vedem la episodul 3. Multă pace!